care te face să fii creștin, dacă n-ai găsit comoara asta, nu ești creștin. Și nu o să rămâi în cer. Cu toate faptele care faci, cu tot venitul tău la biserică, cu tot cântatul, cu toate poeziile, nu o să mergi în cer decât dacă ai descoperit și ai găsit comoara asta. De-aia trebuie să te umilești. Spui, Doamne, arată în calea ta. Deschide-mi ochii. Nu cântați voi, deschide-mi ochii. Păi ce, avem închiși? Da, nu vedem. Asta e o revelație. Și mă rog ca Dumnezeu să ne dea descoperire. Dar acum, dacă cumva ați găsit comoara asta, după ce ai găsit comoara, trebuie să o păzești tu. Acum intervii tu. Deci, prima dată e revelație, o primire din partea lui Dumnezeu, un dar, și acum tu păzești. Tu păzești comoara să nu pierzi. Că poate fi pierdut. V-am citit un text în seara asta, ca să vedeți că doi oameni care nu beau, nu fumeau, nu mergeau la discotecă, nu urteau, Iosif cu Maria, l-au pierdut pe Hristos. Adică există posibilitatea, oricât de credincios ai fi, să postezi, să te rogi, să fii îndrăgostit de El și într-o zi există riscul să-L poți pierde. Vreau să vă întreb, de ce l-au pierdut Iosif și Maria pe Hristos? Vă spun eu, din cauza neatenției. Atât, un lucru minor. Deci nu sunt păcate grave. Lăsați-mi voi să vă spun că cei care l-aveți pe Hristos, comoara asta, dacă nu vegheați în fiecare zi, dacă nu sunteți atenți la Domnul Iisus în fiecare zi, există riscul să pierzi. Eu am fost odată amenit de la o biserică și am uitat într-un pec. Am alimentat. Și dincolo, pe cealaltă cale, la pompa cealaltă, un frate, am vorbit cu el, l-am salutat, am urcat pe mașină și am plecat. M-am dus acasă, am urat un ambuzinar, nu eram în fața blocului, cu nevasta și bag în zonă, am bani. Păi, dar de mine am urat. Nu știam de unde am bani. Bă, stai un pic, mă, că frații din afară biserică m-au dat de benzină. Păi, n-am plătit benzină. Și mă urc chiar în mașină și mă duc la PECO. Spun, Doamne, eu, zice, da, da, mă urmărește poliția. Cum? Păi poliția, păi de ce? Păi dar am plătit imediat, a sunat să nu mă urmească poliția, m-am dus apoi la bloc, ușurat. Dar o doamnă la care am povestit, o învățătoare acolo, zice, profesoară, zice, asta s-a întâmplat pentru că n-ai fost atent la un singur lucru. Și atunci când ești atent la mai multe lucruri, îl pierzi pe cel mai important. Asta s-a întâmplat și cu eu, să-și mai asta s-a întâmplat și cu mine la benzinărie și se poate întâmpla și cu tine. Poți să-L pierzi pe Hristos și există riscul ăsta să-L pierzi dacă nu ești atent. Dacă pui ceva, mai multe lucruri importante, îl pierzi din vedere și te trezești după câteva zile că nu-i. Ei au avut șansă să oprească vreo 3 zile, să întoarcă înapoi. De-aia mai există câte 3 zile de post și rugăciune. Voi faceți și de-astea la tinere. Păi nu mai trebuie să ne întoarcem apoi, că l-am pierdut pe undeva. Există riscul să-L pierzi. Nu știu dacă voi ați auzit, în America, cu ceva ani în urmă, au existat 3 predicatori extraordinari, tineri toți, cu mulți ani în urmă, predicau extraordinar, toți. Unul era mai slăbuț, se numea Billy Graham, dar ceilalți doi erau mult mai buni, Clifford și Templeton, lăsau mii de studenți cu gura căscată când vorbeau, adunau mase de oameni, erau extraordinari, erau savurați. Știți cum și-au sfârșit viața? Unul dintre ei și-a sfârșit viața declarând că este ateu și nu crede în Fiul lui Dumnezeu. Altul și-a sfârșit viața cu ciroză la ficat din cauza beției. Și altul are 100 de ani, ăla cel mai slăbus Billy Graham și a rezistat până acum. Înțelegeți ceva? Oamenii ăștia l-au avut pe Hristos, l-au predicat pe Hristos. Dar n-au fost atenți la ei, n-au vegheat și undeva l-au pierdut. Există riscul, poți să fii prolog, poți să fii predicator. Poți să vorbești în limbi o mie, poți să cânti ca un înger. Dacă nu ești atent în fiecare zi la Domnul Iisus Hristos, există riscul să-L pierzi. De-aia am spus, Iisus Hristos este comoara care nu trebuie pierdută. Amin. Și ca să nu-L pierzi, în atenția ta de fiecare zi, uitați la degetele mele, că acum merg spre final, dar nu e exact final. Dar merg spre finalul cărții a doua, să vă spun că în fiecare zi, dacă vrei să nu-L pierzi pe Hristos, trebuie să-L strângi în viață. Sunt 5 lucruri cu care poți strânge pe Hristos în viață în fiecare zi. Adică 5 îmbrățișări.
sau să ține mai minte ce lege, de să apuci ceva, să nu-l pierzi. Comoara s-o strânge așa de tare să nu-l pierzi. 5 îmbrățișări. Nu le dați la băieți, la fete. Lăsați-vă mai târziu. Dați aceste 5 îmbrățișări Domnului Iisus Hristos în fiecare zi ca să nu-l pierdeți. Fiți foarte atenți la lucrurile astea 5. Primul lucru, ca să nu-l pierzi pe Hristos, trebuie să îmbrățișezi în fiecare zi sângele Domnului Iisus Hristos și jertfa Lui de pe cruce. Asta e cel mai important lucru. Vreau să vă întreb, voi când vă puneți pe genunchi, ce vă rugați prin tare? Păi voi știți că Dumnezeu nu vă privește pe niciun în audiență? Voi înțelegeți că nu poți să mergi la Dumnezeu, acum spun, mă rog, Doamne Dumnezeu, de mâine am examen, la ora 9, trebuie să fii cu mine, trebuie să fii cu părinții mei în Spania, în America, să aducă lui în Spania. Tu nu poți să intri înaintea lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu este un Dumnezeu sfânt și nu te primește în audiență, pentru că nu ai un caracter ca El așa de sfânt. Nici cerurile nu sunt curate, nici îngerii nu sunt curați înaintea Lui. Păi tu, o pleacă și o frunză îndrăznești în fiecare zi să spui că te duci să te rogi lui Dumnezeu? Dar ce Dumnezeu e colegul tău de bancă să-i faci de rugăciunul Lui? Dumnezeu nu te primește în rugăciune. Ca să te poată primi, a, păi Dumnezeu e prietenul meu, ascultă-mă ce spun, Dumnezeu e prietenul tău. Pentru că între tine și Dumnezeu este un sânge care a curs. Care a căzut și te-a născut pe tine. Tu în fiecare zi trebuie să îmbrățișezi sângele Domnului Iisus Hristos și să îmbrățișezi jertfa Domnului Iisus de pe cruce. Asta e primul lucru care face rugăciune. Nu fă alte rugăciuni, că oricum nu te primește nimic. Pentru că rugăciunea, când te duci în rugăciune, te duci cu mâinile goale, fără niciun merit. În numele cui te rugi? Când te-ai rugăciunea, ce spui? Am cerut aceste lucruri în numele? Da, dar la început trebuie să intri în numele Lui în prezența Tatălui, că nu te primește nimeni. Voi trebuie să înțelegeți un lucru. Dacă ai o impuritate pe tine, o pată, un păcat, ceva din lumea asta care te atrage și te întinde, trebuie să știți că tot ce e lumea asta și păcatul este material inflamabil, adică combustibil pentru foc și arde. Și tu dacă ai un păcat pe tine și o impuritate sau ceva din lume te atrage și te-a atins, trebuie să știi că focul și mânia lui Dumnezeu este asupra ta. Ai o singură șansă. Sângele Domnului Iisus Hristos să fie acoperământul tău. Pentru că El este singurul care rezistă la focul lui Dumnezeu. Sângele Domnului Iisus. Vă aduceți aminte în Egipt când a venit mânia lui Dumnezeu peste popor? Cum au scăpat ei? Au pus ce? Sânge și aia protejat. Deci oameni buni, trebuie să înțelegeți lucrul ăsta. Nu veniți să vă rugați așa direct lui Dumnezeu, ca și cum voi ați fi cineva și Dumnezeu trebuie să vă asculte. În fiecare zi, primul lucru care să faci, în fiecare dimineață când te trezești, lasă nota, e bună și aia. Lasă oglinda, e și aia la timpul ei. Prima dată, pune-te pe genunchi și îmbrățișează jertfa Domnului Iisus cu sângele Domnului Iisus. Aia va fi rezistența ta dacă vine în viața lui Dumnezeu. Dacă nu va veni peste păcatul tău și te va nenoroci și pe tine și pe păcat. De fapt, focul lui Dumnezeu arde păcatul. Asta e iad. Oamenii care au păcat pe ei, toată veșnicia vor arde în flăcă. Dar dacă ai scăpat de păcat, dar cum scapi de păcat? De impuritate. Deci în fiecare zi îmbrățișează sângele ăsta, acoperă-te cu sângele Domnului Iisus. Prețuiește jertfa Domnului Iisus Hristos de pe cruce. Binecuvântat să fie.